Am ajuns, așa cum știm sau poate nu știe toată lumea, la cea de-a 5-a ediție a Dialogurilor Om. Pe a 4-a am jucat-o, am blestemat-o, i-am făcut ce am făcut. Că n-a ieșit așa cum trebuie, să sperăm că la 5 avem mai mult noroc. Bună, Laura! 5 este număr cu noroc. Așa să fie. Ca toate celelalte, da. Așa să fie. Hai să vedem! Hai să vedem cu ce începem. Nu știu, începem cu ceva, o construcție din spate, ce înseamnă om, ce am vrut să zicem cu pietrele, ce vrem să zicem cu atâtea vorbe pe care tot spunem noi pentru oameni aici. Om ăsta evoluează, ca noi toți, știi? Nu poate să stea pe loc. Deci dacă noi evoluăm, evoluează și om. Și ce pot să spun e că am început astă vară să fac aceste brățări și am început să fac modelul el, primul, cu inel și cu brățară. După care a luat viață infinitul, după care am simțit nevoia de mai multă creație și am construit tot felul de mănuși, tot felul de sutiene și am ajuns foarte, foarte departe din punct de vedere al creației. Și realizez că am infinite posibilități de a combina pietrele și văd că nu are nimeni cum să mă copieze, de fapt, deși văd că deja s-au pornit pe mine. Și asta îmi place, adică faptul că tot timpul pot să fac ceva nou îmi dă speranța că pot fi fericită, de fapt, că asta e, adică eu am nevoie de nou ca să pot fi fericită. Și atunci am plecat de la a face un ticktail, de la a face pagina de Facebook, unde eu n-am fost de acord să-mi invit prietenii să-mi dea like, pentru că mi se pare că ar fi mai firesc să-mi... Înțelegi ce zic? Adică nu să-i invit eu, ci pur și simplu să recunoască că au văzut pagina, să nu se mai prefacă că nu o văd, da? Nu e ca și cum nu o vezi. Dacă chiar te interesează ce fac, dacă chiar... Adică am început să devin foarte serioasă cu a lua oamenii în serios. Adică dacă chiar te interesează ce fac, sunt convinsă că vei găsi o metodă să dai de brățările om. Da, hai să o luăm și invers. Oricum nu te interesează. Bun, și lasă-mă să continui, că e foarte important ce vreau să spun acum vis-a-vis de creație. Și lucrând și luând contact cu clienții, întorcându-se clienți mulțumiți care au început să simte efectele. Deci noi având de-a face, consider pentru prima oară, cu un produs real, adică odată că piatra este folositoare sănătății, pe lângă că energia mea este bună, pe lângă că toată cultura mea vizuală este pusă în acest moment în aceste brățări, deci am aceste 3 componente de bază pentru mine. Îmi doresc foarte mult să ieșim din groapa asta în care ne aflăm de relații impersonale și să ne revenim cu picioarele pe pământ, să realizăm că avem nevoie unii de alții, de energie, de energia noastră și mai vreau să ajung, adică eu vreau să ajung în punctul în care să servesc clientul și să fac un schimb fair de energie și sunt dispusă să merg foarte departe cu aceste brățări pentru că se pare că încă cei din jurul meu dorm și vreau să fac o imagine, o poză cu nurofen, cu olint și cu spune că mai e ceva, 3 produse de răceală, lângă o brățară, lângă o imagine cu o brățară și să le explic oamenilor că dacă îți cumperi o brățară nu te mai îmbolnăvești niciodată, dacă îți cumperi acele otrăvuri, riști să mori înainte de vreme. Și cu toate astea, toată lumea e la farmacie și toată lumea se preface că nu văd că se discută foarte mult despre cristale, că nu văd că deja a venit binele, că nu văd că sunt protejați, că nu văd că cineva își bate capul să le fie lor mai bine și să le dea soluții reale pentru sănătate. Și m-am liniștit. Deci, practic, îmi doresc să ajung cu omul în punctul în care să fac un schimb fair de energie, banii sunt energie, brățările mele sunt energie, eu îți ofer ceva real, tu mi oferi ceva real, eu nu te mint, eu nu-ți vând gogoși, eu îți dau ceva care îți trebuie și tu îmi dai bani, ceea ce e simplu, curat, frumos, fără nicio, nu știu, eu chiar nu am nicio problemă. Și vreau să am sentimentul că am servit
și că nu i-am bătut joc de omul respectiv, vreau să le fac personalizate, mi se pare mult mai interesant să lucrez, adică să mă gândesc la un om în momentul în care creez pentru el, mi se pare mult mai tare, adică e ceva în plus decât să mă apuc eu să fac 50 de modele și să-ți alegi tu. Mie mi se pare mai tare să-ți fac pentru inima ta și sufletul tău, decât fiecare, știi cum e, acum e modern să duci la H&M și să-ți cumperi nimic, știi? Dacă îți oferi ceva, strâng din nas sau te prefaci că nu mă vezi și mă copiezi și faci tu peste 5-6 ani și ai succes și vinzi. Trecem și peste asta. Înțeleg, înțeleg. Am dat focul, off-ul de pe inimioară, l-am scos. Da, nu că ai ajuns... Pe episodul 5. Ai ajuns singură unde voiam și eu să ajung cu întrebarea dacă interesul lor este să dragă interesul tău care era. Și am înțeles acum că interesul tău este să servești. Interesul meu este să fiu fericită, adică dacă pot să fac un om fericit, atunci eu sunt fericită, nu? Normal, e schimb de energie. Adică eu nu-mi bag joc de tine, tu nu-ți bagi joc de mine. Ia uite cum a venit Golden Age-ul. Eu te iau la mișto, tu mă iei la mișto, ia uite ce se întâmplă. Cum se bat mafiile seriistice care au fost angajați acolo pe considerentul de cu cât o ai mai mică intri în SRI, pentru că un bărbat normal, cu viață sexuală normală, nu are cum să fie seriist. Hai să fim serioși, adică tot ce-i căzătură e în SRI, e clar, adică n-are cum să fie vreun om pe care să te poți baza în SRI sau guvern sau... Nu, sunt numai mai cu probleme. Cele mai mari probleme la ei sunt, adică ei deja sunt în locul lui Dumnezeu, s-au dus foarte departe, nu mai oprește nimeni, știi, la modul e scary, știi? Da. Înțeleg. Deci mesajul acestui episod, să spunem că e un fel de invitație nu, de... Nu este o invitație, este o explicație, am tot timpul senzația că mi se spune că oamenii nu înțeleg ce vreau să spun, oamenii nu înțeleg ce vrei să spui. Și spun simplu, spun mai curat și mai simplu decât orice politician. Frate, nu e mișto ce fac ăștia cu tine, cu mâncarea, cu mănânci plastic, iei mizerii de medicamente, bei Dumnezeu știe ce fel de apă, nici mi-e și frică să mă gândesc, înțelegi? Deci totul e fake, toată lumea vrea bani, deci în momentul în care ești numai pe bani, normal că îți bagi joc de oameni. Și eu vin și spun, fraților, există lucruri în natură care ne pot ajuta să ne redresăm organismul și dacă am începe să le folosim, eu de exemplu n-am răcit, nu sunt bolnavă și nu e ca și cum duc vreo viață, cum să zic, mă hrănesc corespunzător sau nu. Și nici n-am răcit, uite, datorită brățărilor, poftim. Pentru că brățările nu lasă boala să intre în aură, deci îți repară înainte de a intra boala în organism. Și tu iei o travă încercând să scoți boala din organism, adică what's wrong with people, like? Am senzația că nu vor bine, de pur și simplu, mi se pare super amuzant, știi? Cum, frate, să nu vrei să-ți fie bine? Nu vreau să fie bine, eu mă la farmacie. Du-te, frate, la farmacie. Dai mai mult pe medicamente decât ai dat pe niște cristale care te-ar proteja să nu mai ajungi la farmacie. Da. Cred că e pur și simplu nevoie de mai multă informație sau de mai multă energie canalizată în direcția asta, pentru că... aici, nu mă rog de nimeni, nu spun, fraților, nu e vorba nici de japcă, nu e vorba nici de nimic decât altceva, decât că pot să fiu folositoare și vreau să fiu folositoare. Aș putea să ajut să fie mai frumos decât ei, adică nu e nimic mai mult de atât, nu cere nimeni nimic la nimeni, totul bine, eu în continuare îmi voi face brățările și... Eu asta am priceput, că în limita bunului simț ușa dar rămâne deschisă și oricine ar avea o curiozitate, da, în direcția asta. Cine poate să vorbească, cine poate să articuleze, cine înțelegi că-ți trebuie. Odată că, ca să ajungi aici, trebuie să fii într-un fel. N-ai cum să ajungi dacă ai vibrație foarte joasă, deci... Acum n-am ce să fac cu fiecare știe cum e, știi? Trebuie să ai ceva aer în piept să poți să-mi calci pragul. Am înțeles. Mă bucur enorm pentru cei care pot să o facă, știi? Au făcut-o și o vor face în continuare. Exact. E totul bine. Bă, mi-a plăcut foarte mult fuziunea asta a ta și toate chestiile pe care le-ai zis direct. Și eu mă bucur că am vorbit azi. Adică am vrut să lămuresc odată pentru totdeauna să nu mi se mai pună pe spate acest... Eu nu înțeleg pe Laura Vărgălui. Nu, Laura Vărgălui nu te mai înțelege pe tine și nu te-a înțeles niciodată, de fapt. Adică prostia pe care mă pui să ți-o înghit a ajuns mult prea departe și trebuie să fac și eu ceva ca să mă salvez din
gunoiul care încerc să mă tragi cu orice preț și nu pot să te las. Da. E bine. Și cu toate astea e bine. E bine. E bine că ne-am întâlnit, eu îți mulțumesc. Și abia aștept. Port două scheletoane. Ia să vedem noi despre ce e vorba. Cum a fost făcut, cel cu malachit a fost făcut de Sfântul Valentin. Pentru că am înțeles că în acest sezon de Sfântul Valentin a fost vorba de iubirea ta către tine. Și m-am respectat încât să-mi fac o brățară ca să pot să mă iubesc toată ziua, ca să pot să merg la moaștele Sfântului Valentin, ca să aflu taina căsătoriei și să pun mâna cu brățara acolo, într-o energie și uite, și să iau amprenta și vă pupă mama. Cam asta e the point, like, you know? Cum te pupăm și noi, papa, pe data viitoare.